Salutare și bine v-am regăsit la partea a 6-a din Capra Bolundă. Am intrat cu o fată care are 90 și cu alte fete și un băiat. Băiatul ăla avea 50 ceva. E bine. Bine cu B mare e. Aici. Ok. Pune harta odată. Ce face aia dacă nu pune harta? Căulu. Bag direct căulul la foc. Aici am găsit căulul. Haide aici la chest. Unde ce? Bani. Eu vreau să iau, dar nu s-a putut. Băi, dar asta se bagă aici. Și nu are viață. Asta de albine. Am un ipure. Cum arată? Nu cred. Uite pe ăsta l-a bătut. Dar tot să iau. Ca să mai am loc. Mam, toți trei au venit. Urcă aici sus. Sper să nu urce după mine. Nu urcă că nici măcar nu vin aici. Se apropie noaptea. Am văzut un chest acolo. Nu putem să facem nimica. Unde era mă chestul? Acolo? Cred. Da, aici. Nu e. O văd acolo. Și când îți sperii poate să vină aici. Benzol. Unde sta? Și unde sta? Și acum fugi. Da, de acum încolo o să joc așa. Din first person. Să joc mai bine așa. Primul era cuiul. Am friptura. Benzol. Și cam atât. It. Nu, mai bine joc așa. Așa să obișnuit să joc, așa mă joc. Oare e ursul? Nu cred că e. Unde am murit? Da, mai bine mă duc aici, la casa asta. E bine că nu e lupul. Mamă, 4 de astea.
Revolver. Aici și glanțe de revolver. Bă, hai că nu e chiar așa de departe de casă. Am scris al doilea crafting bench? Cred că da. Ia să vedem. Da, e al doilea. Mai e cineva la casă? Nu. Hai să mergem să luăm tot de acolo. Hai că deja ne descurcăm bine. Bun, luăm caulul. Mergem rapid la bază. Bun. Hai că eu zic că avem mâncare destulă. Nu te duce spre lup, că n-am chef să mă bat. Ce bine! Hai să ne luăm sac. Că sac ne trebuie. Și după aia o să ne luăm topor. Sacul e mai bun. Mamă, cum am pleacă cu robotul că mă bag cu lupul. Level 3 la crafting. Cât de departe a ajuns. Oh, gata. Primul copil deja e luat. Bine. O să fie luat, nu? Cred că da. Hai să mergem lângă lup. Că nu vreau să... Sper că e luat. Da. Dar dacă încă e copilul aici, nebunesc. Nu e, dar unde e copilul? Gata, l-a pus, cred. Revolverul ăsta o să-l pun. O să trec așa. Mama, blan de lup. Trebuie. Iau mai multe și pentru ceilalți. Dar că pe ăsta nu pot să-l bag în inventar. Unde e foc, mă? În spate. Asta în sac. Asta aici. Un revolver. Am unde să aruncăm asta, că nu mai văd. 1, 2, 3 și 3 de astea și una de astea mea. Nu, o să-mi iau suliță, o să-mi iau. Că monice am destulă, nu mai trebuie monice. Sau dacă am pică suliță, mi-au, nu știu ce mi-au. Armură mi-au.
Și mai mult de asta. Și fier. Deci aici găsesc de toate. E curios cât au explorat toți. Puțin am explorat toți. Deci încolo mă duc. Încolo mă duc, acolo văd că e un chest. Aici? Asta? Nu, că la asta am fost. Da, aici. Au fost luate toate lucrurile. Aici înțeles voi. Armură. Acum ce mi-au? Suliță. Că nu mi-a picat. Și dacă o să-mi pice, habar... mi-au muniție. Sau văd eu ce pică pe acolo. În cont ăsta. Da, deci... Pleacă. Pleacă. Încă unul. La asta îi dau cu revolverul în cap. Cam 2 zmeure. Deschidem chestul și după aia plecăm. Bun. Un benzol. Bă, vezi că au explorat mult ăștia. Lanțe de rifle. Stai, ce primul? Ok, primul e benzol. După aia parcă 2 cărnuri. Și după aia blana. Benzol. Blana. Mor de foame. Da, încoace. Pun asta. Aici, mamă, dar avem mâncare destulă. Asta nu e făcută. Bam. Încă una nefăcută. Roată. S-a oprit. Încă un cui. Încă un cui. Un cărbune. Și atât. Că restul e o blană. La crafting bench 3. Nu știu ce să facem. Uite. S-a făcut de ăsta de boost. Luăm boost și fugim pe aici. Mai putem să facem un trap. Sau să facem. Să-l punem mai pe aici. Muniție. Oho, câtă muniție avem. Da, fix aici chestul. Păcar că n-a venit ăla. Dacă vine aveam blană pentru el, dar n-a venit încă. Bandaj. Dacă cineva moare, am bandaj. Sper să nu moară. Lup alfa? De ce s-a spawnat fix acum lupul alfa? Că nu bine, nu-i bine. Că ăsta dacă mai mă mușcă de vreo 1000 de ori, mă moară. Bine, de vreo 3 ori, cred. Bă, vin toți lupii de pe planetă după mine. Ui!
Mergem în casă, nu moară. Ce putem să facem ca să nu moare? Cred că știu. Deschidem ușa și plecăm. Parcă vezi că mai a rămas doar unul. Nu, sunt doi. Au mai rămas doi. Sper să vină aici. Până vin ei, îmi dau drumul la ventilator. Bam, bam. Știu că nu prea mă auziți acum. Cred că nu prea mă auziți. Stați așa puțin. Bam. Da, eu de cam asta. Să dau acolo în cap. Ha? A venit Genie. Băi, Genie, ce faci? Genie. Ce mai vreau? Ad. Genie nu prea poate. Genie a dat prima, care nu putea. Deci dacă vine fix acum, dacă o să vină fix acum moșul ăla, sparg tot. Sparg tot dacă vine moșul de-abia acum. Bine, pentru a doua oară, dar dacă vine acum, sparg tot. Bă, de ce sunt amândoi la bază? Și de ce n-a s-a făcut? Acum, în octombrie. Da, știm deja. Eu scuze dacă mai moare cineva. Dar sper să nu moară nimeni. Ca să-mi folosească bandajul pe mine, nu pe altcineva. Din bandajul meu îl folosesc pe mine. Breza, dacă așa. Bun. Dacă exista generator de la să te teleporteze când mori, de la level 3, știți cum făceam eu level 3? Instant, nu mai am luat nimic, doar level 3 și atât. Ca să existe de la ca să poate să se ducă singur. Idee. Da, deci ăsta e în pământ. Cred că știu de ce. Bă, da, hai deodată! Stai să mă duc mai departe de ventilator, că am mers fix acolo un ventilator. Băi, asta sus. Cât ceasul. E noapte în joc, e noapte și mi-a reală. Vine cineva aici sau nu vine? Că eu aș vrea să vine. Nu vine nimeni, dar să vină cineva. Da, dar dacă... Spar! Da! Nebune! Hai că mai a rămas cineva. Apăs pe ecran, nu far.
ieșit. Deci dacă nu intră asta, o să se termine episodul. Ca singur nu pot. Și oricum am și murit. De-am trebuit să se încheie episodul de mult. Dar da. Nu intră, n-a intrat. Deci cam acesta a fost episodul de astăzi. Și pa și pa. Acum mai un chest. Nu vreau să ajungem până când deschidem un chest. Atât vreau, un chest. Mai mult de un chest nu cer. Am văzut și căulul. Eu vreau una bucată cestaca. Bag un ăsta, mai las una acolo. Și bam! Și acum, hai să vedem unde e un chest. Am găsit un chest. Acum sunt curios, dacă ne pică ceva bun, continuăm episodul. Iată. Și ceva mai bun decât sărița. Nu prea e. E puțin, dar nu. Cam acesta a fost episodul de astăzi. Pa, pa!